Dragi prieteni, continuăm să stăm în casă, dar avem mare noroc cu master instructoarea de fitness Codruța Began, care ne pune la treabă. Nu la curățenie prin casă, ci doar la un pic de mișcare. Bună ziua, oameni buni! Codruța sunt, de la mare, și azi vă trimit și puțin soare. Până acum am muncit. Ne-am amuzat, dar ne-am și distrat. În schimb, azi vă propun să ne dezmorțim puțin spatele. Cu siguranță veți găsi în gospodăria dumneavoastră o coadă de mătură, un mop, un sucitor, un făcăleț. Stați liniștiți că nu vă pun la curățenie. Important este să fie un băț mai rezistent și lung. Deschidem geamul să ne bucurăm de aerul curat, iar în fața geamului încercăm să ne oxigenăm puțin creierul, respirând adânc și vom face niște exerciții pentru spate. Deci, luăm bățul în mâini, ținem mâinile la o distanță egală cu lățimea umerilor și ridicăm în față bățul sau făcălețul până la nivelul pieptului de 10 ori. Rămânem cu brațele întinse în față, la nivelul umerilor și facem răsuciri stânga-dreapta, ținând făcălețul la distanță de trunchi. Atenție! Nu răsuciți bazinul. Mișcarea se face doar din talie. Apoi de la nivelul pieptului, ridicăm până deasupra capului cu brațele întinse, tot de 10 ori. După care, rămânem cu brațele întinse sus și cu